Domnule doctor Alex Mărmureanu, am citit presa din Statele Unite și se pare că situația în Los Angeles este foarte gravă, aș spune mai gravă decât cea din New York, de acum câteva luni. Ce se întâmplă acolo, de fapt? Cum decurge imunizarea și ce se întâmplă cu persoanele care sunt în stare gravă, infectate cu COVID și nu mai apucă să fie duse la spital, pentru că am înțeles că nici acolo nu mai sunt ambulanțe, ambulanțele nu mai fac față și mor acasă. În primul rând, mulțumesc pentru invitație la... Cu mare drag, mulțumesc pentru... Este o onoare și privilegiu să fii parte din acest distins panel. Deci, situația este foarte complicată în Los Angeles, dar se pare și în România. Deci aș vrea să fac câteva comentarii. Îmi cer scuze pentru greșeli gramaticale de limba română, am plecat de mulți ani. Deci spitalele în Los Angeles sunt foarte pline. Deci noi avem zero, deci nu avem intensive care, deci terapie intensivă zero. Eu fac chirurgie cardiacă, vasculară, toracică, deci nu operăm numai cazuri de urgențe. Este situația grea, dar nu este foarte grea. Adică toți pacienții care trebuie să fie tratați sunt tratați. Sunt mai puține ambulanțe, dar, mă rog, au adus mai multe. Situația este bolnavii care nu pot să fie reanimați în field, deci acasă, nu mai sunt aduși la spital. Deci, imunizarea merge foarte bine. Eu astăzi îmi fac a doua doză, booster cum se numește. Am fost vaccinat acum 3 săptămâni, unul dintre primii din Statele Unite. Și apropo de chestia asta, vreau să spun, în România, deci eu pot să fac recomandări, cum ar fi, trebuie neapărat să vaccinați în prima round, prima linie, doctorii și asistentele medicale. În primul rând, ei nu pot să-i trimiți să aibă grijă de COVID patients dacă nu sunt imunizați, adică... Domnule doctor, dar care este reacția medicilor din Statele Unite? Aici nu știu de ce, la noi, de exemplu, dau exemplul spitalului din Găiești, pentru că tot l-am făcut cunoscut datorită echipei Realitatea Plus. Sunt medici care efectiv, din vari motive, refuză vaccinarea. Este foarte unusual, deci deosebit, exact. În sensul în care ei greșesc. Adică, mă rog, e libertate peste tot. Poți să faci ce vrei teoretic, dar practic cu COVID-ul nu e vorba numai de tine, dar poți să infectezi alt pacient sau familia și așa mai departe. Eu m-am vaccinat la început. Ideea este doctorii și asistentele medicale și lumea din spital trebuie vaccinată imediat. Cum am spus, este vorba de ei, de pacienți, de familiile lor. Dar dacă nu ai doctor și asistente, nu poți să ai grijă de pacienți. Poți să închizi spitalul. Așa se întâmplă aici. Avem de toate, nu avem asistente medicale pentru că multe s-au infectat. Și doctor, de fapt. Am înțeles cu Găieștiu, eu am stat la Băile Govora, pe vremuri treceam pe la Găiești, mergeam la București, acum 40 de ani. Nu poți să... mă rog, sunt două chestii serioase. În primul rând, trebuie să vaccinezi cât poți de mulți. Aici problema în America e ca și la dumneavoastră. Sunt destule vaccine, dar nu logistics. Deci nu au putut să-i vaccineze pentru că nu s-au descurcat să facă treaba bună și în timp. Se pare că așa se întâmplă și în România. Deci, părerea mea, nu poți să nu poți să dai vină la un organizator care nu vrea să arunce. Bineînțeles că mai bine să vaccinezi decât să arunci dozele. În primul rând, e clar că este nevoie de a doua doză, deci booster după 3 săptămâni. Dar decât să arunci o doză, mai bine o dai la un om bătrân care o să-i dea 50-60% imunitate. Deci nu-i dă perfect, 95-100%, mă rog, nimic nu-i perfect. Dar chiar dacă nu-i dă a doua doză, primește 50-60%. Deci, părerea mea, trebuie organizat foarte bine, după carte, după cum spune research-ul, cercetarea, 2 doze. Dar, bineînțeles, încearcă să nu arunci vaccinul și să dai cu ea în nevoie. Recomandarea mea, dă-i la doctor și la asistente medicale și lumea din spital, pentru că ei sunt cel mai expuși. Uite care e situația în Statele Unite. Este o problemă foarte interesantă și a devenit foarte complicată, din păcate, și nu trebuie să fie complicată. Da. Este un vaccin. Sunt 2 doze.
Toată lumea face gălăgie, scandal în America, trebuie să folosim știința, cercetarea, deci asta este situația. Din păcate, din punct de vedere, cum să vă spun, logistic, deci nu pot să organizeze foarte bine administrarea vaccinului, vor să schimbe legea. Ce se întâmplă? Sunt două vaccine. După primul vaccin, este un vaccin cu două doze. După prima doză, ai imunitate undeva între 50% și 80%. Da? Deci nu e perfect. Deci, după a doua doză, booster, care o să primesc astăzi, la 3 săptămâni, ai imunitate 95% în jur de. Pentru cât timp? Pentru cât timp aveți această imunitate? Nu știe nimeni. Probabil trebuie să... Eu o să-mi fac antibodies, o să cercetez, cum se numește, fac test după o săptămână, două, să văd cât am antibody, dacă vaccinul a mers bine și probabil că 6 luni, un an de zile, nu știe nimeni, o să cauți să vezi dacă nu mai ai antibodies, faci încă o dată vaccin. Problema care este? În Statele Unite sunt vaccinuri, nu poate să le dea la lume că sunt neorganizați foarte bine. Și atunci vor să facă, cum era pe vremuri în România, când eu am crescut acolo, las că merge și așa. În ce sens? Au vaccinul și în loc, ei ce zic? Hai să le dăm numai primele doze la mai mulți, în loc să așteptăm să le dăm al doilea booster și sperăm că o să fie bine. Asta e o prostie, pentru că nu o să fie bine, le dai la doctor și ei au 50%, 60%, deci nu 95%, 50-60% imunitate și după 3 zile fac COVID. Și asta este, nu mai știu în românește, se numește, deci, alandala, așa și așa. Deci asta e o prostie. Ce vor să facă acum? Dacă n-ai doze destule, ori organizezi, chemi armata, faci un fel mai bun lucru de a administra, dar nu poți să le dai, în loc să le dai la 1000 de oameni, le dai la toți primul vaccin, că n-ai rezolvat nimic. În loc să faci o treabă bună, mai bine le dai la 500 și ăștia sunt imunizați, le dai la 1000 și nu știe nimeni care e situația. Problema este, acum în Statele Unite, astăzi, de fapt, a venit un comunicat la spital să se dea vaccinurile așa cum au fost planificate. Unul după alta, la 3 săptămâni, maximum o lună. Deci nu e bine să le dai la toți o doză și după aia când whenever you come around, cum se numește, când ai timp sau când apare, le mai dai încă o dată. Asta nu este o situație. Și încă o dată, întrebarea se pune din cauza neorganizării. Că dacă totul e organizat bine, nu ai nevoie să le dai o doză acum și o doză când ai timp. Deci asta e situația. Astăzi, producătorul a emis un avertisment că nu garantează eficacitatea vaccinului dacă este folosit în alte ritmuri și cu alte doze decât cele din prospect și din studiile clinice. Și cred că acest avertisment privind siguranța actului vaccinării și predictibilitatea imunității individuale și imunității de cohortă, de grup, ar trebui să fie un aspect discutat de lumea medicală, ar trebui să dea indicii tehnice și decidenții să se bazeze și pe studiile clinice și pe deciziile celor care pot să dea informații tehnice. Nu putem să glumim, sunt resurse foarte multe, este vorba de sănătatea unei comunități, a umanității și nu putem să ne jucăm cu astfel de informații. Exact. Asta, dumneavoastră a spus foarte bine, același lucru am spus și eu. Și întrebarea a devenit la ora actuală dacă trebuie să schimbăm modul de a da vaccin, pentru că este foarte dezorganizată modalitatea de a administra vaccinurile. Nu că este cum se numește în românește, nu este o modalitate sau o necesitate pentru medicină. Deci părerea mea să se organizeze mai bine vaccinurile și să se dea așa cum a fost concepute. Deci 2 doze la 3 săptămâni distanță și am terminat discuția. Încă o chestie. Dacă rămân doze decât să se arunce, absolut mai bine le dai la oameni bătrâni care clear nu o să fie foarte bine vaccinați, dar o să aibă 50-60% mai bine decât ar fi avut dacă n-ar fi fost vaccinați, bineînțeles. Mai avem un minut și aș merge la dumneavoastră, domnule Mărmureanu, pentru că sunteți departe de noi și dacă îmi puteți spune scurt care este speranța dumneavoastră când vă veți întoarce la normalitate. Depinde cum definiți normalitatea. O să dureze câțiva ani buni. Eu port mască în fiecare zi, N95, deci foarte strict, operez 10 ore pe zi cu această mască, mă spăl pe mâini, evit pe cât posibil problemele și, bineînțeles, sunt bucuros că m-am vaccinat.
O să fie foarte greu să vaccinezi toată lumea și în timp util, deci cel puțin un an de zile. Probabil că 30% sau jumătate din populație nu se va vaccina, cum a spus și dumneavoastră în România. Unii doctori nu vor să se vaccineze sau din populație și din păcate se vor îmbolnăvi și pe alții, unii vor muri. Deci chestia asta o să dureze... Vă mulțumesc foarte mult, timpul nostru Mersi. s-a scurs. Vă mai aștept cu mare drag oricând în intervenție la emisiunea noastră. Luăm o scurtă pauză și revenim pentru cea de-a doua oră.